Și la un nou episod din Minecraft Multiplayer. Să continuăm. Ce s-a întâmplat? Hai o dată! Și dacă vă place această serie, să nu uitați să apăsați butonul de like. Și vom face multe episoade din Minecraft Multiplayer. Și eu să jucăm și Vast. O să fac un episod. 2, 4, 5, 6, 9. Destul de bine. De binișoară. Oh! Care? Începe PvP-ul. Cât de ăsta am... M-am jucat un pic of Canada și tot puneam blocuri de astea și dispăreau. Puneam, dispăreau. Vezi că ăsta doar că toate. Acolo, mereu, cred că o să fie diarie. Duc să văd dacă îl pot bate. Bun, niciodată. Are arc. Cât suntem? Să bat între ei. Oh, bum, bitch. Am câștigat, gadra, badra. Am câștigat. Ce bine pare
că am câștigat. Hai încă o dată la un meci. Pentru asta trebuie să apăsați neapărat butonul de like. Să strângă peste 12.000 de like-uri. Yes, yes, yes. Să vedem ce facem apoi, să vedem. Bă, să începe. Să zici de nou să găsesc carcă. Am apăsat sus scări și putem ca până într-un loc, apoi să mergem cu scările. Și... ca să mergem cu scările. Și încă niște săgeți. După de papuci, măcar. De ce? Pentru că să băguiți papuci, adică au fost. Arătați acolo că au fost doar unul. Vai, prostăs! Unde pătăce? Am fost loc pe prost. Pudește așa și asta. Bun, așa. Lasă un brau fain. Și pantaloni, dacă mai găsesc. Că suntem... Și m-a speriat atunci când am câștigat, nu știu ce se întâmplă. Pe bun, n-am mult. Unde este lemnul? Bă, se întâmplă ceva ciudat. Asta cu Minecraft-ul. Pantera. Era să cad. Bun, acesta a fost și episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, să nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare.